plângi, tu, Ariadna? Ariadna, dar de ce plângi tu, fata? Dar de ce plângi tu așa? A? Liniștește, mica. Dar de ce plângi? Hai, vină încoace, hai! Dar de ce te-ai supărat așa de tare, Ariadna? Ia uite, am dat dorul lângă tine, e ca ea și el așa merge. Ia uite, am dat dorul, iau alături, iau. Iau, așa la el și hai. Ia că, el și hai, hai. El, apuc-te. Apuc-te, ia. E ca așa noi când auzăm muzica de la filmul ăsta, Doamne ferește, tare ne place. E că s-a terminat și plânsul și tot. Și atunci când se termine cânticul, o să mi-ară plânge. Și nici nu ne clintim. Ia. Da. Să încerci din nou. Ia suflă, suflă, suflă.